Da, așa este. Am declarat după 30 de ani mă apuc de fotbal. Am încercat și încerc în continuare să fac unele schimbări în viața mea de fotbalist și sper asta se vadă și în teren. Cum te simți înapoi la FCSB? Cum să mă simt? Foarte bine. Au mai fost câteva tentative, dar este bine că am venit acum. Toate lucrurile sunt ok și sper ca totul să meargă bine de acum încolo. Cât de mult a contat în decizia ta faptul că s-a creat o emulație fantastică în jurul ideii că ai putea reveni? A contat foarte mult, am primit foarte multe mesaje și chiar am rămas surprins plăcut că a fost foarte multă lume. A contat și oamenii care sunt aici, pentru că îi cunosc pe majoritatea dintre ei și am decis să vin. Ieri presa a voit că te-ai fi accidentat la primul antrenament. Care este de fapt adevărul? Da, am văzut și eu unele prostii scrise prin presă, nu este adevărat. Am fost mușcat de un păianjen și mi s-a umflat piciorul după antrenament și am decis să stau o zi liberă, să pot să merg la un medic, să văd despre ce este vorba și să mi se desumfle piciorul și atât. Deci vei deveni Spider-Man roșu-albastru. Spider-Man, da, pentru că se potrivește și culorile și totul e ok. Cum vezi echipa în acest moment și când vei fi la 100% din capacitate? Echipa este pe un drum bun, s-au făcut ceva schimbări aici, zic eu că o să se vadă de acum încolo. Sperăm să obținem rezultate pozitive pentru că este o diferență mare de puncte și asta nu este bine pentru noi. Cât de important este faptul că te-ai întors chiar înaintea derbiului? Cu ce gânduri ai despre acest meci? Este un meci foarte important, toată lumea știe asta, este derbiul României. Sper să facem o figură frumoasă, să jucăm bine și să câștigăm meciul pentru că nu ne mai permitem pași greșiți. Cum lucrezi cu Mister? Cum te-a primit? M-a primit foarte bine, nu am lucrat cu Mister până acum, am mai discutat doar la telefon. Este un antrenor foarte bun, peste tot pe unde a fost a obținut rezultate bune și zic că asta o să facă și aici. Fanii noștri te așteptau de mai mult timp, dar acum că ai venit, ce mesaj ai pentru ei? Da, știu și asta, pentru că mai în toate comentariile la pozele pe care le postam primeam cu hai înapoi la Steaua. Ca și mesaj nu pot decât să le spun să vină la stadion, să ne susțină și noi o să fim alături de ei și ei de noi și să facem o treabă foarte bună, pentru că numai împreună putem obține rezultate.